Era seară liniștită, cu cerul senin. Cina era pregătită fiului divin. El veni cu astfel a vorbit: frații mei, sosit ceasul să ne despărțim. Voi să nu pierdeți curajul, căci iar am să vin. Trebuie să și pe cruce întins. Dar vă spun mai dinainte, pentru ca să știți, unul dintre voi mă vinde cu 30 de arginți. Atunci toți se care-i trădător. Când veni rândul lui Iuda, întreba și el: nu cumva voi fi eu, Doamne, fiul cel mișel? Tu ești Iuda, ceasul să faci ceai în gând. El atunci îndată merse către acel sobor, unde se așteaptă cu sete al Domnului omul. Acolo îl predă pe el și l-au dus la judecată și l-au osândit și pe cruce cu o cară ei l-au răstignit. Și pe cruce